Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, informații gratis despre lucruri care costă într-o ediție specială de urgență, cum vrem să-i zicem. Ne-am adunat aici în mijlocul vacanței, aparent, parlamentare sau nu știu de care, pentru că despre prosumatori se vorbește foarte mult în perioada asta. Sincer, mă bucur. Din păcate vorbim mult și ne pricepem puțin. Așa că am încercat să aduc în această conversație oameni care se pricep pe 3 paliere diferite. O să vedeți astăzi un parlamentar cu inițiativă în acest domeniu, cineva care a lucrat în executiv, foarte, foarte adânc pe subiectul de energie și un activist. Pentru că, de ce nu? Iar eu o să fiu aici clientul final care, nu știu, trebuie să plătească cioburile sparte în cele din urmă, deși am aflat în pregătirea acestui interviu, acum doar câteva momente, că nu aș fi singurul prosumator din încăpere. Bine, încăperea virtuală, pentru că 2 dintre invitații mei sunt de la distanță. Dar o să încep cu doamna Cristina Prună, care a venit în studio. Să rămână, bine ați venit! Bună ziua! Bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Mă bucur să fiu aici. Aveți un CV impresionant. Noi, prosumatorii, vă recunoaștem drept unul dintre cei mai activi parlamentari care au susținut întotdeauna drepturile prosumatorilor și acoperirea necesarului nostru de energie ca țară prin tot felul de stimulente. O să intrăm un pic în ele, dar varianta scurtă așa. Dacă cercetarea e corectă, deputată de București la al 3-lea mandat, de la USR în cazul ăsta, am vrea să vorbim și cu cei de la PNL, apropo, nu au fost disponibili, vicepreședinta Comisiei pentru Industrie și Servicii, Așa este. membra Comisiei pentru Afaceri Europene, economist de profesie, a fost propusă ministrul energiei în cabinetul Cioloș în 2021. Cabinetul nu a trecut de Parlament și, ca palmares legislativ foarte scurt așa, reducerea TVA la panouri fotovoltaice? Pentru scurt timp, din păcate. Exact. Pompe de căldură și panouri solare? Da. Plus o lege care scutește de taxe și tarife de rețea folosirea bateriilor pentru stocare. Vorbeam noi de dubla taxare, nu? Da. Asta în ce stadiu mai este? A trecut prin ordonanță de urgență până la urmă. O veste bună. Mai târziu decât mi-aș fi dorit, dar e în vigoare. Partea cea mai caldă a conversației este de pe 17 august, când ați ieșit public și ați vorbit împotriva condiționării noilor prosumatori de baterii. Condiționarea instalării panourilor de noi cerințe înseamnă mai multă birocrație și costuri suplimentare. Așa ați zis. Așa este. Cred că sunt importate bateriile, dar nu întotdeauna ca obligație. Trebuie să stimulăm oamenii să-și instaleze baterii și foarte mulți au făcut-o deja. Din ce spune domnul Pârșan, pe care o să-l auziți imediat de la Asociația Prosumatorilor și Comunităților de Energie, ci că ar fi 97%. Ceea ce mie mi se pare foarte încurajator. Da. Foarte încurajator. Sper să fie adevărat că nu avem încă date complete. Până când ajungem la domnul Pârșan, trebuie să îl mai introduc pe domnul Virgil Popescu, pe care probabil ați mai auzit vorbind pe la televizor în ultima perioadă, probabil îl recunoașteți de la televizor în perioada când foarte activ. Aveți un CV mult mai lung decât doamna Prună, domnule Popescu. Fost președinte al Comisiei pentru Mediu, deputat PNL 2016-2024, ministrul energiei, țineți-vă bine, din noiembrie 2019 până în iunie 2023, foarte longeviv pentru o țară ca România. Și dânsul prosumator, apropo, deci frate de suferință, am putea spune, în situația actuală, extrem de activ pe multe paliere, dar și un profesionist în domeniul acesta. Deci avem așadar în conversație și un politician de carieră care a trecut prin executiv și acum ne reprezintă inclusiv la nivel european. Bine ați venit, domnule Popescu. Bine v-am găsit. Am greșit cu ceva la documentare? Să luăm cu începutul. 2018 și eu și Cristina eram în Comisia de Industrie, prima modificare legislativă pentru prosumatori, când a fost recunoscut practic prosumatorul în legea energiei electrice și mi-aduc aminte că ne-am bătut cu cei de la Ministerul de Finanțe la vremea respectivă. Iulian Iancu era colegul președintele comisiei, eu eram vicepreședinte și până la urmă am reușit să impunem să nu se plătească impozite pentru prosumatori. Apoi 2021, exact. Atunci a început. 2021, ordonanța de transpunere la RED 2, de la care practic a plecat cu acea compensare cantitativă care trebuie să recunosc ca ministru și ca inițiator, nu am dorit să fie așa cum a transpus-o ANRE-ul și am ieșit public de mai multe ori să spun că ANRE-ul a făcut cam ce a vrut la data respectivă. Dar practic de atunci a fost boom-ul consumatorilor, pentru că din 2021 au crescut exponențial până la peste 300.000 acum și evident colegii mei au adoptat în urmă cu câteva luni de zile o lege întoarsă din 2024, mi-aduc foarte bine aminte, eram încă deputat la vremea respectivă, dar s-a uitat despre un alt PLX care a fost votat
în ultima lună, ultima sesiune parlamentară și în ultima săptămână din 2024, care dădea dreptul prosumatorilor, așa cum este în toate țările civilizate, să poată să opteze, dacă au și baterii, pe tarif orar al PZU. Intrăm în niște detalii destul de importante pentru noi prosumatorii. Vă încurajez pe parcursul acestei conversații totuși să încercăm să-i luăm pe ceilalți care poate încă nu sunt convertiți la... Eu i-am zis suveranism energetic, dacă mă scuzați, dumneavoastră sunteți din PNL, acum nu știu dacă vă place cum sună chestia asta. Sună foarte frumos. Sună bine? Vă place suveranismul energetic? De ce nu? Perfect, atunci o ștampilăm, o punem pe asta undeva și poate convinge mai mulți oameni să înțeleagă ce facem aici, pentru că încă o dată vorbim mulți despre chestiile astea și cred că avem prea ușor tentația să ne ducem în partea tehnică, pentru că partea tehnică contează, da? E o chestie de ingineri până la urmă, e fizică. Dar avem nevoie ca mai mulți dintre cei care se uită poate la aceste discuții să înțeleagă care e treaba cu prosumatorii. Și cel mai vocal susținător al prosumatorilor este nu prosumatorul de față, ci președintele Asociației Prosumatorilor și Comunităților de Energie, domnul Dan Părșan, pe care probabil l-ați mai văzut aici în IGDLCC. Organizația are doar 2 ani și deja a devenit cel mai mare ONG cu membrii plătitori din țara asta. Nu o să vă vine să credeți, e foarte greu să aduni români la un loc care să plătească o cotizație. Din câte înțeleg, avem o bornă foarte proaspătă de... 2000 de membri plătiți. Deci gândiți-vă, 2000 poate vă sună mult, poate vă sună puțin, cam ăsta este pragul maxim de membri plătitori într-un ONG din țara asta. APCE este însă aproape absent prin presa clasică. Foarte multe din declarațiile domnului Părșan sunt preluate în context sau din context și a devenit așa un fel de bad cop, dacă vreți, în comunicarea publică cu reprezentanții statului român, din motivele pe care probabil prosumatorii le recunosc foarte bine, pe care nu le-aș relua pe toate fix aici. Însă, cred că în astfel de zile este important să aducem alături de prosumatorii suveraniști energetic mai mulți români care să caute independența asta energetică. Și vă propun în minutele care urmează să încercați să îmi spuneți din perspectiva fiecăruia dintre cei care participă la discuția asta, de ce vă interesează domeniul ăsta, de ce vă implicați, pentru că părem de prea multe ori că luptăm împotriva unui curent. Fiecare dintre noi are această percepție, eu cel puțin de unde mă uit la chestia asta, că e normal, este viitorul, este sănătos, e bine pentru noi toți să trecem la regenerabile, să devenim prosumatori, să devenim parte activă a rețelei de energie, dar din partea cealaltă întâmpinăm o rezistență. Cine vrea să înceapă? Revenim imediat la IGDLCC după ce vă spun despre un proiect care promite mai mulți bani pentru energia ta din fotovoltaice. După cum știți, sunt prosumator de 8 ani și, la fel ca mulți dintre voi, îmi doresc și cred că merit mai multă valoare pentru energia pe care o produc și o injectez în rețea. Așa i-am descoperit pe cei de la Yellow Grid, o companie de tehnologie care vine cu o soluție interesantă. Practic, prin tehnologia lor, vor să grupeze micii producători într-o centrală electrică virtuală, un virtual power plant. Asta le oferă acces la piețele de energie, unde activează mari furnizori și poate ajuta să obțină un preț mai bun pentru energia verde produsă. Cheia sistemului stă în stocare, în baterii și în tehnologie. Cu ajutorul unui dispozitiv numit Yellow Box și a unei aplicații, pot vinde energia în momentele cu cel mai bun preț din piață. Găsiți în descriere un link către site-ul Yellow Grid și către interviul în care am discutat pe larg cu fondatorul despre cum funcționează totul. Cei de la Yellow Grid sunt la început de drum în România și vor lansa un program pilot. Vă încurajez să vă faceți propria cercetare și poate vă înscrieți pe yellowgrid.ro sau prin linkul din descriere. Păi, cred că ar trebui eu să sparg gheața aici. Haideți, curaj, domnule Părșan. Dar Da. nu spargeți de tot, vă rog, să nu se spargă televizoarele. Doar așa, doar o zgârie atunci. Vă rog. Deci, Asociația Prosumatorilor și a Comunităților de Energie a venit tocmai pe această turnantă, pentru că până în 2024 ianuarie, când am intrat, să zicem, în pâine, iată că prosumatorul era ca frunza în vânt. Și de ce fac comparația cu frunza? Frunza produce fotosinteză și prosumatorii produc energie, frunza se duce după cum bate vântul. Au fost niște inițiative lăudabile în Parlamentul României, fără de care nu am fi fost aici. Domnul Virgil Popescu, domnul ministru Virgil Popescu a spus câteva dintre ele.
doamna deputat Cristina Prună, iar la fel, a spus câteva lucruri și care sunt incontestabile. În schimb, avem, să zicem, o zonă gri, o zonă a intereselor financiare fenomenale, care sunt antagonice cu interesele prosumatorilor. Deci, vedeți dumneavoastră, prosumatorii au început să-și producă, la început își produceau diurn energia. Ulterior, de 2 ani de zile, să zicem, așa cum ați spus, 95-97% din statisticile care le primim de la mari instalatori din România, prosumatorii își montează baterii. În felul acesta, și nu una, de multe ori 2, de multe ori 3, și în felul acesta oamenii devin semi-independenți energetic. Spun semi-independenți pentru că sunt persoane, și cred că 2 sunt de față, adică domnul Buhni și eu, care nu plătim energie între 8, 9, chiar 10 luni pe an. Având un sistem... Am prima factură cu minus. Am prima factură cu minus luna asta. Vă salut. Sunt foarte bucuros. Și vă zic doar așa, în avantpremieră, fix în timp ce noi vorbim, mai zici că e karma, mai instalez o baterie. Iată. Da. Deci sunt oameni Deci noi care mergem înainte, prosumatorii merg înainte, pentru că cei care înțelegem direcția, vedem către ce ne ducem. Țara asta, din punctul meu de vedere, a mers înainte trasă târâși de către firme și populații. Vorbeați despre antagonismul ăsta și aici apare o tensiune pe care trebuie să o lămurim, pentru că ne plac teoriile conspirației pe social media. Eu încerc aici, e treaba mea de jurnalist, să pun lucrurile astea în context și să cer dovezi. Și nu știu dacă vreunul dintre noi a văzut mai mulți băieți deștepți, dacă ei există sau nu, decât un fost ministru al energiei 4 ani de zile. Domnule Popescu, cum arată un băiat deștept? Acum, băieți deștepți sunt în toate domeniile. Eu i-aș defini ca băieți deștepți care exploatează legislația existentă. Și atâta timp cât legislația existentă le permite anumite portițe, ei le exploatează. Dar cine sunt ei? Hai să explicăm foarte scurt pentru audiență. Când Jucători din energie, dacă vorbim de energie. Sunt jucători pe care i-a nominalizat inclusiv premierul României. Sunt jucătorii din energie. Am avut un băiat deștept care l-am tot dat exemplu, dar să nu-i dau nume, să nu dau numele firmei, care a fost o foarte multă perioadă de timp singură capacitate de stocaj din România. Dacă a fost singura capacitate de stocaj pe baterii din România, e că evident că impunea prețul de stocaj în echilibrare, în PZ-ul. Deci a exploatat o lacună că nu au existat capacități de stocare în România. O să vedeți că o să tot intervin să traduc. Deci, ce înseamnă așadar stocaj, baterii, iar piața de echilibrare este cea mai bănoasă piață de energie din România, pentru că energia aceea este plătită foarte scump de dispecerat, nu? De Transelectric. Da. De fapt, nu de Transelectrica, de cei care fac dezechilibre, de cei care nu își realizează prin intermediul Transelectric. Și cred că ar fi corect să spunem care este cel mai mare beneficiar al pieții de echilibrare și care și poate tehnic, e vorba de hidroelectrică. E adevărat, domnule Popescu? Acum, hidroelectrica este un jucător al pieței de echilibrare. Hidroelectrica, alături de cărbune și gaz, echilibrează sistemul energetic național. Nu el a impus prețul. Nu, prețurile sunt impuse evident de piață, dar cei care pot într-un timp foarte scurt să intervină pe piața de echilibrare. Adică noi nu vorbim acum de centralele pe cărbune care au un delay de nu știu câte zile, poate chiar o zi sau ceva de genul. Dar hidroelectrica, prin lanțurile prin salva de mini-hidrocentrale care le are pe Olt sau pe unde le are, îi poate interveni foarte repede pe zona de echilibrare și este regele din umbră beneficiar al echilibrării în România. Deci ăsta poate fi și eu cred cu tărie că ăsta e un motiv pentru care România nu are stocare sau are Mă scuzați că vă întrerup. Când am vorbit de un băiat deștept, nici prin cap nu mi-a trecut de hidroelectrica. Eu vorbesc de un băiat deștept care a avut o stocare pe baterii. Da, înțeleg. Singura stocare și pe lacurile de acumulare acumulează tot energie în formă gravitațională. Deci aveți dreptate, cred eu, amândoi. Așadar, ce vedeți aici este o discuție despre actorii din energie care încearcă să extragă maximum de valoare. Pentru că ceea ce vedem eu sau tu pe factură acasă este un preț mai mult sau mai puțin transparent. Prețul real al energiei este cel dat de bursă.
majoritatea românilor au stat ani de zile și s-au uitat la facturile alea ca la un mic detaliu. Că aveam noi o discuție puțin mai devreme cu doamna Prună, dacă factura la curent nu știi cât a fost luna trecută, înseamnă că e prea mică. Valabil și la impozite. Dintr-o dată românii au început să descopere, în ultima perioadă, că de-aia am ajuns la discuția asta, că dintr-o dată curentul este scump. Dar a fost vreodată curentul ieftin, domnule Popescu? Curentul scump și ieftin este de cum îți permite buzunarul să-ți faci evaluarea. Pot spune că a fost ieftin când a fost compensat sau subvenționat de stat. Iar putem face o istorie a liberalizării, dacă vreți, începând din 2014, cu liberalizare totală în 2018, când practic a fost liberalizată complet piața, apoi întoarsă înapoi în regim reglementat, apoi scos regimul reglementat, apoi introdusă compensarea în acea criză, apoi reliberalizat în 2025. Eu mă refer la costul la sursă. Compensarea doar acoperă chestia asta. Acoperă o diferență de preț, sigur că da. Cea mai ieftină energie e o vorbă, o zicală, este cea care nu o consumi, cea care reușești să o economisești. Sigur, dacă luăm așa, din punct de vedere strict tehnologic, cea mai ieftină este energia solară care ți-o produci pe casă și ți-o consumi singur. Da. Pentru că nu mai iei nici din rețea și ți-o produci și singur. Deci nici nu consumi din rețea și ți-o produci și singur. Și totuși, de ce văd românii prețuri așa de mari la energie în ultima perioadă? Încercăm să explicăm încă o dată asta pentru cei mai mulți care se uită poate la noi și nu înțeleg de unde toată discuția asta despre prosumatori. De ce este curentul scump în România în momentul ăsta? Pentru că înainte nu era cu adevărat ieftin, era doar compensat. Trăim într-o Europă care se confruntă cu foarte mari probleme. Trăim într-o Europă care nu este suficient de bine interconectată. Trăim într-o Europă în care, doar ca simplu exemplu, între două state europene nu există nicio legătură, între Austria și Slovacia, de exemplu, și practic aproape inexistentă între Austria și Ungaria. Deci, practic, trăim într-o Europă fracturată din punct de vedere al legăturilor energetice în două. Partea de est și sud-est a Europei și partea cealaltă a Europei. Deci, practic, nu putem spune că avem o circulație a energiei liberă în Europa. Energia, surplusul dintr-o parte nu ajunge în partea cealaltă. Foarte interesant. A Europei. Pe de altă parte, trăim cu un război la frontieră și dintr-o dată un stat mare care era exportator de energie, și mă refer aici la Ucraina, a devenit dintr-o dată importator de energie conectat tot la rețea europeană. De unde poate să-și ia? De acolo unde este conectată. Din toată zona de frontieră cu Ucraina. Deci, odată o fracturare a transportului de energie dintr-o parte în alta a Europei, de la vest la est a Europei, și să nu uităm că în nordul Europei energia mult mai ieftină, dar nu ajunge încoace pentru că nu are cum să vină, și de o cerere crescută pe piața estică de energie. Deci, practic, eu cred că aceste două cazuri, lipsa producției insuficiente, evident, în această zonă, și aici ne lovim de alte lucruri, că pot să spună unii de ce nu a spus producție. Nu se poate pune peste noapte. Singurele lucruri care se pot pune foarte repede sunt panourile solare, prosumatorii să rezolve punctual cu autoconsum, inclusiv companiile care pot deveni prosumatoare, în așa fel încât să scadă costurile. O investiție mare în nuclear durează 10 ani, o investiție mare în gaz durează 3-4 ani, hidro nu mai vorbesc, la fel 5-6 ani. Deci nu vorbim că se poate rezolva o problemă de producție în bandă peste noapte. Repede să pot pune panouri fotovoltaice, mai repede să pot pune, sau mai puțin repede să pot pune eolienele și, evident, bateriile. Aș vrea să vă ridic o problemă la fileu, ca să zic așa, cu bateriile. Eu consider, și doar părerea mea, iar dumneavoastră puteți să fiți de acord cu ea sau nu, eu consider că România n-ar fi putut să facă ce a făcut Bulgaria într-un an de zile, adică să interconecteze o capacitate mare de baterii în SEN, în transelecțiunea românească. Pentru că, în primul rând, pentru că istoria ne arată că locurile de parcare, cu ghilimele de rigoare, au fost luate. Adică zonele de interconectare unde bateriile ar putea să se conecteze la sistemul energetic sunt cumva luate, antamate sau nu există. Deci părerea mea e că noi avem o structură
a Transelectricii învechită, nemodernizată, care dacă mâine vor veni miliarde în România, vorbesc de investitori privați, nu de la Uniunea Europeană, cu toate că vin bani foarte mulți de la Uniune pentru stocare, noi nu vom avea capacitatea să le interconectăm datorită unei infrastructuri proaste sau negândite suficient. Aici, asta este o... Pare a fi doar opinie, dar este susținută inclusiv de premierul Ilie Bolojan, care a spus despre faimoșii băieți deștepți când a ajuns de aceea și preluat interimatul la energie, spunând fix lucrul acesta, că sunt mult prea multe avize de racordare raportat la ce capacitate ar fi în rețea. Cu toate astea, noastre ați fost acolo, domnule Popescu. Deci revin la întrebarea aia cu băieții deștepți. E adevărat ce zice domnul Pârșan? Dacă vrem să introducem acum baterii mari în rețea, pățim ca pe Valea Prahovei, unde nu putem să facem autostradă pentru că toate terenurile sunt la o gașcă de mafioți? Da, am fost și am și încercat să schimb acest lucru. Din păcate, când am vrut să știe și ministerul cui se dau ATR-urile, pentru că în România, gândiți-vă, Ministerul Energiei care face politica energetică nu știe unde se pun capacitățile de producție și cine dă, cum se dau ATR-urile. Și când am vrut să fie și ministerul, mi s-a spus atentați la independența ANR-ului. Și modificarea legislativă care am vrut să o fac, la data respectivă, nu a fost susținută. Pentru a putea ști și am spus, e de bun simț să știm unde se pun aceste lucruri, să fie transparente ca să știm unde se vor instala capacități de producție, de stocaj în România. Nu s-a dorit la acea dată respectivă. Am ajuns acum ca ANR-ul să modifice criteriile și să nu mai poată să fie emise ATR-uri așa cineva vrea, fără niște garanții ferme. Deci dacă este investitor serios, să plătească niște garanții că acele lucruri se vor face. Da, așa este. Deci ce spune domnul Pârșan, așa a fost. Deci, așa este realitatea. Băieții deștepți, mafia din energie, controlează sistemul energetic național, vreți să spuneți, printr-un acces la ANRE? Greu de spus controlează sistemul național. Influențează, manipulează? Mai degrabă să pot influența intrările în sistemul energetic național, unde poți să pui capacități, sau influențau, pentru că în momentul de față legislația a fost pusă la punct și dacă vrei să faci, trebuie să plătești, să arăți că poți să ai capacitatea financiară, nu să ții un ATR blocat și o intrare în sistem blocată ani de zile. Deci, practic, esența problemei, ca să facem așa un pic de rezumat la ce auziți, plătim curent mai scump pentru că oricine ar vrea să intre în această piață și să introducă o capacitate nouă, se lovește de niște ziduri birocratice și de o mafie din acest sistem. Am sintetizat bine? N-aș spune cuvântul mafie. Deci... Mafie, da, e cam dur. E cam dur. Cartelul din energie. E cam dur. În schimb m-aș întoarce un pic. M-aș întoarce un pic, pentru că la începutul discuției mele am spus de niște lucruri care păreau prea tehnice și aș vrea să le explic. Lăsând partea de stocaj a marilor operatori. Suntem noi prosumatorii, că pot să spun pentru că sunt prosumator de foarte mult timp, am și baterii, care am putea, foarte simplu, să fim stimulați, nu să dăm de benevol, să fim stimulați. Și atunci, dacă am fi stimulați ca seara prosumatorii să vândă energia la prețul de seară, evident că n-am avea nevoie, vă spun sincer, de nicio subvenție pentru a ne pune baterii mai multe. Exact ce am spus și recent și la televizor. Noi înțelegem bine chestia asta. Exact. Prosumatorii vor ajuta, fie că sunt rugați sau nu. Această legislație trecuse în 2024 de Parlament. Mi-aduc foarte bine aminte pentru că eu am fost inițiatorul ei. Așa. Numai că am plecat din Parlamentul European, s-a întors pentru reanaliză. Și haideți să aflăm un pic ce s-a întâmplat cu legislația asta. Ajutați-mă să înțeleg, doamnă Prună. Care-i toată treaba asta cu legislația, cu prosumatorii, cu bateriile, cu dubla taxare, într-un limbaj pe care să înțeleagă cei mai mulți oameni? Noastră sunteți acum în Parlament, sunteți campioană, ca să zic așa, la inițiative în favoarea liberalizării, până la urmă, pieței de energie. Că nu e vorba de a favoriza prosumatorii, da? Nu v-am chemat aici doar să vă felicităm că ne-ați susține pe noi vreo sectă energetică. Secta suveranistă energetică. Care este problema? Unde apare blocajul acesta în Parlament despre care vorbește și domnul Popescu? Uitați, eu să vă dau o perspectivă economică. Nu sunt tehnică, nu sunt inginer, însă cred că și piața de energie se poate regla și poate să se dezvolte armonios dacă urmăm regulile pieței.
Până la urmă, criza asta continuă energetică din 2021 și până astăzi, spunea și domnul Popescu mai devreme, este o criză a producției de energie. Noi nu avem suficientă producție, astfel încât să vedem o modificare a prețului. Nu Da? avem marfă pe tarab. Nu avem marfă, exact. Este exact ca în economia reală. Acum, ce nu aș vrea să facem și ceea ce am încercat întotdeauna să fac este să nu intru într-un război ideologic în care să spunem că doar prosumatorii sunt buni, doar regenerabilele sunt bune, doar nuclearul e bun, doar cărbunele este bun. Și vedem și în dezbaterea publică de zilele acestea că există această tendință. Corect. Nu avem suficientă energie pentru că au ieșit din producție cele 2 unități de la Cernavodă, gata, îmbrățișăm cărbunele, numai pentru că nu avem cărbune, nu merge sistemul energetic. Nu este vorba de lucrul acesta. Noi trebuie să avem, și România ne lăudăm cu lucrul acesta, avem un mix echilibrat. Ok, acum trecem printr-un test de stres la care pare că nu ne descurcăm foarte bine. Însă, noi avem sursele de producere a energiei, inclusiv soare, de aceea avem și atâția prosumatori și ăsta este un lucru bun. Trebuie doar să avem capacitatea, printr-o piață liberă care oferă deschidere către toate sursele de producție, să avem acea energie în sistem. Și lucrul ăsta se poate face în momentul în care statul creează un set de reguli care nu îi penalizează pe unii și îi ridică în slăvi sau îi ține în puf pe alții. Aici e cheia. Exact aici este cheia. Și eu nu cred că tot felul de programe, de subvenții, sigur, avem PNRR, avem fondul de modernizare, avem foarte multe surse care trebuie de bani, care trebuie să ajungă Vreo în 2 piață. din ele s-au activat săptămâna asta, de nicăieri. Așa este, așa este. Fondul pentru mediu, banii Care era aceia înghețat de prea mult există. timp. Așa, anul trecut, să zicem. Dar nu, fondul de mediu nu s-a referit niciodată la stocare și asta a fost o problemă. Ok. Da? Doar am avut prosumatori de 3-5 kW, dar nu a atacat zona aceasta de stocare. Deci, piața liberă e importantă, cum spuneam, pentru că face loc tuturor jucătorilor din piață, pentru că dacă tu ai un preț reglementat, foarte mulți producători o să se gândească de 2 ori dacă își pun banii în regenerabile sau inclusiv panouri fotovoltaice pe casă, dacă statul schimbă regulile jocului, plafonează prețul, se joacă cu principiile pieței. Da? Deci ne trebuie un set de reguli corect, stabilitate legislativă și apoi atunci când vezi că există un deficit în piață de tipul stocare sau de tipul producție de energie, te uiți cum să creezi stimulente țintite pe o perioadă limitată de timp, astfel încât să încurajezi acel sector fără birocrație. Ca programul Tomata. Deci erau scumpe roșiile, nu erau destule roșii, ne-am apucat toți de făcut roșii, s-a prăbușit și prețul la roșii. Da, mă rog, n-a fost chiar cel mai bun exemplu Nu, programul știu, Tomata, dar da. înțeleg ce vreți să spuneți. Eu folosesc metafora asta cu piața, Da. ăla cu tomata, evident, nu, dar A fost o influență prea brutală a statului. exact, pentru că putem să ne ducem și în extrema cealaltă. Da. Aș spune că în Parlament au existat o serie de inițiative, parte dintre ele le-a menționat și domnul Pârșan și domnul Popescu, dar cred că am ratat și niște momente. Deci am avut acea inițiativă cu TVA-ul la energie, la prosumatori, la panouri fotovoltaice, redus. A fost redus pentru 3 ani de zile sau ceva de genul acesta, până a fost scos definitiv. Asta a încurajat prosumatorii să nu se ducă doar să aștepte la AFM pentru a prinde acele fonduri care se epuizau oricum în câteva minute și mai mult să-și permită să-și instaleze aceste panouri fotovoltaice și Corect. să devină prosumatori. S-a închis proiectul acesta de lege, totuși avem o nevoie pentru baterii. Un TVA redus, iarăși ar ajuta mai mulți prosumatori să-și instaleze baterii. Am o inițiativă legislativă în Parlament să reducem acest TVA la 9%. De cât timp? De ce 9%? Inițiativa am depus-o anul trecut, dar atunci când aveam o cotă redusă la TVA la 9% și la panouri fotovoltaice,
pentru a clarifica, pentru că anumite agenții ANAF din țară spuneau că se aplică 9% la baterii, altele spuneau că nu se aplică 9% la Ok. baterii. Deci inițiativa există încă la Comisia de Industrie și Servicii, are raport de respingere, dar eu cred că în momentul acesta, de la celelalte comisii, nu de la industrii, în momentul acesta cred că putem chiar să o reducem la 0 și știu că și APCE a venit cu o comunicare în acest sens pe care Hai să o explicăm susțin. ideea. De ce e folositoare chestia asta? De ce ar trebui Prețuri să... mai mici la baterii. Atât de E simplu. atât de simplu. E atât de simplu, da. Este Cum putem practic- încuraja? Dar de ce ar trebui să dea jos statul TVA-ul la baterii pentru prosumatori? Din punctul meu de vedere, pentru că este... Stați un moment, Da. să ne explice doamna Prună și după aceea vă dau noastră. Da. Pentru că există o nevoie în momentul de față de a instala stocare și pentru că putem avea baterii multe și mici în mai multe zone ale țării, ceea ce ar însemna că pot și prosumatorii să echilibreze sistemul. Dar că de toți ce sunt... interes ar avea statul? Păi, tocmai, nu se poate să iasă premierul de la vârful statului și să ne spună că nu avem stocare, că avem o problemă cu sistemul energetic, că importăm peste 2000 de megawatts în fiecare seară și că Bulgaria are de 5 ori, 6 ori capacitate de stocare mai mare decât noi și prin măsuri mici să nu putem să facem lucrul acesta și mai ales care ține de fiecare prosumatori din cei 360.000. Dar aș vrea să mai spun ceva, pentru că nu este suficient. Nu Și e. de aceea avem o altă inițiativă în lucru pe care o vom depune acum în toamnă, care spune două lucruri simple. TVA-ul, atunci când îl luăm pentru energia pe care o luăm pentru a o stoca, nu ar trebui să existe. E tot un stimulent să scutim, dacă prosumatorul ia din sistem energie să o stocheze acasă, să nu mai trebuiască să mai plătească și TVA, pentru că până la urmă face un bine sistemului energetic, asta 1, și 2, să modificăm definiția prosumatorului ca să extindem și la cei care poate au doar o baterie pe care și-au Și instalat-o nu au unde acasă. să pună neapărat fotovoltaice, pentru că sunt Fotovoltaice. foarte mulți oameni care vor să facă Exact. chestia asta la bloc. Exact. Deci asta ar fi, să zic, o altă inițiativă care sper eu să treacă. Deja am discutat cu colegi de la toate partidele, să putem să impulsionăm zona aceasta de stocare și în România, să extindem definiția E prosumatorilor. transpartinică? Se bagă toți? Da, S-au opus cineva? principalele partide cu care am discutat și în jurul căreia putem construi o majoritate sunt on board, să zic așa. Dar Ok. mai sunt și alte lucruri pe care putem să Ajungem le și facem. la ele. Domnule Pârșan, cum vă sună ideea asta? Cristina Prună a fost și din partea noastră și aș vrea să vă dau încă un argument foarte puternic. Statul român ar trebui să facă asta, deoarece cetățeanul german plătește 0% TVA atât pe baterii, cât și pe sistemele fotovoltaice, cât și pe montaj din 2023, deci noi suntem la mijlocul 2026, cetățenii olandezi plătesc 5%, cetățenii britanici 0%, belgienii 6%, cred că sunt... Deci în Europa din 20 și ceva de țări, aproape 17 plătesc între 4 și 6% TVA pe pe fotovoltaic și 4, 5 sau 6 dintre ele plătesc 0. Deci pentru că se poate, pentru că ar fi o aliniere la practica fiscală comunitară, nu pentru că, și vă spun, vă dau o cifră, impactul pe sisteme fotovoltaice până în 27 de kW. Haideți să limităm, să zicem, la 27 de kW, care e maximum pe casnic. Hai să limităm la cei mulți, da? Firmele își deduc TVA-ul, e clară, pentru treaba asta nu e nicio chestiune. Deci până în 20, impactul ar fi 120 de milioane de euro pe an. Practic, despre ce vorbim? E ca și cum statul ar zice, ok, în loc să încasez 120 de milioane, îi las pe oameni să-și pună baterii ca să-mi rezolv problema stocării și să mai coboare astfel prețul la energie, nu?
Mai mult, pe fiecare euro care nu-l primește pe TVA, el câștigă de pe taxe, impozite și tot felul de nebunii și accize și salarii și toate cele, 4,6 euro. Deci la Cum un așa? euro pe care statul nu îl ia, el câștigă pe indirect, pe celelalte, 4,6 euro. E Mie mi se adevărat, domnule pare Popescu? E o afacere bună Nu am, pentru stat? nu am acest calcul cu factorul de multiplicare, probabil că domnul Pârșan îl are de undeva. Un factor de multiplicare este evident că există și acum sigur că sunt mai multe modalități de finanțare. Pot să fiu de acord cu ce spune domnul Pârșan, cu ce spune doamna Prună, dar atunci n-aș mai fi de acord ca să existe dublă subvenție, adică să mai existe programe prin care se subvenționează 100% bateriile, că nu poți să acorzi dublă subvenție De pentru așa acord. ceva. Deci trebuie să ne hotărâm ce vrem să facem. Sunt foarte multe Ok. variante, toate sunt bune. Evident că bani pentru toată lumea nu o să fie. Eu sunt acord Tocmai de eu aceea, sunt pentru că nu părere- sunt bani, măcar să reducem acel TVA. Și atunci, asta ne Eu sunt de aduce... acord că trebuie încurajat și trebuie stimulat. Și sunt multe variante de a stimula, pentru că oamenii, dacă își iau propria soartă în mâini, sunt convins și își dau seama că pot să-și recupereze banii care și dau, pe care îi investesc, își vor face singuri aceste baterii și le vor pune singuri. Ok. Ce le scapă totuși guvernanților noștri în ecuația asta? Pentru că nu părem a fi în dezacord aici, da? Suntem oameni din zone diferite, partide diferite, care suntem de acord în legătură cu utilitatea prosumatorilor și a stocării. Ce le scapă autorităților noastre în legătură cu asta? De unde vedem acest, nu știu, cum să-i spun, pushback? Ca să nu mai folosesc cuvinte dure. Acum nimănui nu-i convine ca în piața de electricitate, și mă refer la ceilalți, să apară un prosumator, să apară un jucător nou. Mai ales dacă ei se vor asocia, vor face comunități energetice și vor deveni mult mai activi. Despre cine vorbiți? Cine ar fi deranjat de asta? Vorbim de furnizori, evident. Furnizorii de energie din România sunt deranjați de prosumatori? Furnizorii pierd clienți. Dacă eu sunt prosumator și domnul Pârșan și dumneavoastră sunteți prosumatori, ați zis că nu ați mai cumpărat energie, că sunteți independent. Ani de zile la fix aceeași adresă. Deci eu am același consum în fiecare lună de ani de zile și sunt prosumator la adresa asta și dintr-o dată facturile mele nu mai sunt cu plus, sunt cu minus. Același om, același consum. V-au pierdut ca și client. În loc să se adapteze și să vină cu lucruri noi, furnizorii probabil că încearcă prin diverse căi, și am mai spus lucrul acesta, să nu încurajeze prosumatorii să se dezvolte. Iar eu cred că în lege există, dar niște reglementări clare ale comunităților de energie ar trebui să apară cât mai repede. Pentru că acestea... ANR-ul trebuie să facă lucrurile astea. ANR-ul trebuie să facă, au iată. făcut doar prima parte. Legea Deci, există. practic trebuie să mai explic un pic ceva, pentru că eu ascult deja, văd comentariile din viitor, să știți. Am introdus un termen nou. Am încercat să explicăm așadar ce înseamnă prosumator, ce înseamnă partea de stocare, care treaba cu TVA-ul. Acum ați introdus un termen nou, cel de comunități de energie. Adică, practic, să ne coalizăm, să ne asociem, să ne grupăm energia împreună, astfel încât să devenim relevanți pe această piață de energie. Adică este un concept nou. Eu cu dumneavoastră, cu domnul Pârșan, facem o comunitate, avem producție, avem și stocaj. În comunitate mai introducem și alții care nu au și le oferim energie spre consum acelora la preț mai mic decât ar cumpăra de la furnizori. Asta este deja o concurență directă către furnizori. Deci ne întoarcem la ce am spus. Apare un nou jucător în piață, un jucător care își produce singur energia, care are un surplus și care oferă la un preț mai bun decât furnizorul. Asta ce înseamnă pentru oameni? O presiune pe preț și înseamnă că au oferte în piață mai ieftine. Mai multă marfă pe tarabă. Să vă spun că nu numai furnizorii sunt impactați de prima dată de prosumatori și apoi babau cel mare comunitățile de energie. Gândiți-vă și la producătorul de energie, că va vinde mai puțin, da? Gândiți-vă și la distribuitorul de energie, care ia undeva la 0,35 de bani pe kilowattoră și care va spera că în cadrul unei comunități de energie, aceasta folosind 200 de metri, 500, 1000 de metri de rețea și 3 transformatoare de joasă tensiune, să ia aceiași bani. Pentru că, din câte înțeleg,
Cam asta se dorește, ca transportatorii, ca operatorii de distribuție să își mențină tariful național și în cadrul comunităților de energie. Păi în tariful Trebuie să național. explicăm asta. Deci, energia vine prin distribuitor, vine de la Transelectrica, da? Și se distribuie pe o zonă foarte mare, cu multe transformatoare de medie, de joasă tensiune, cu rețele subterane, aeriene și așa mai departe. Ei bine, acești 4 distribuitori împart energia, să zic energia mare, venită pe înaltă tensiune de la Transelectrica. Împărțind-o în teritoriu, el are un tarif mediu, că sunt diferite. Dar mediu e de 35 de bani pe kilowattoră. El cam atâta ia ca să împartă această energie, să ne o aducă la poartă, ca să înțeleagă oamenii. Haideți să mai explicăm încă o dată așadar cum arată tot acest setup. Încă o dată, prosumatorii cred că au început să învețe lucrurile acestea pentru noi toți ceilalți. Lucrurile stau cam așa. Indiferent că tu produci sau consumi energie acasă la tine, tu nu ai o relație cu o singură entitate atunci când cumperi electricitate. Mai este cineva în ecuația asta, este cel care îți furnizează, adică care îți vinde marfa, dar autostrăzile, străzile, căile prin care, da, firele prin care vine curentul sunt la altcineva. Că i-am spart pe ăștia, la un moment dat erau toate la un loc. Și acum sunt acești operatori de rețele, distribuția, încasează și ei niște bani de pe urma energiei care se mișcă prin rețea și vor, evident, o cotă parte și de la prosumatori. Este normal să ia 35 de bani, domnule Popescu, doamna Prună, de la prosumatori Transelectrica? Nu de la prosumatori, de la comunitățile de energie, viitoarele comunități de energie. Viitoarele comunități de energie, tot prosumatori suntem acolo, pentru că, din câte aud eu, și m-a învățat domnul Pârșan chestia asta la un moment dat, că eram un pic ignorant, energia mea, când eu împing cu 400 de volți în rețea, nu ajunge niciodată în rețele de înaltă tensiune de la Transelectrica. Deci cum e? Comunitatea de energie, ca să vândă energia în interiorul ei, la cineva care stă, de exemplu, pe altă stradă sau chiar în alt oraș, pentru că trebuie să fie în aceeași rețea de distribuție, trebuie transportată. Până la urmă e normal să plătești ceva. Eu aș merge mai mult. Avem acest fond de modernizare, m-am uitat foarte mult la modelul italian. Ei folosesc niște bani, putem folosi fondul de modernizare în așa fel încât să venim în sprijinul comunităților ca să înceapă și o parte din acești bani să poată să subvenționeze o diferență de tarif de distribuție. Nu mi-ați explicat chestia asta. Nu mi-ați explicat chestia asta. Deci, încă o dată, noi producem energie într-o comunitate de energie. Niciunul dintre noi ăștia până la 27 de și mai mari putem fi, nu-i problemă. Da. Putem fi și mai mari, dar noi nu sărim de 400 de volți. Deci de la mine până la vecinul din localitate sau din apropiere, eu nu ajung în rețele de înaltă tensiune. Dar eu nu plătesc ca prosumator tariful de... Domnul Pârșan v-ar contrazice. Nu plătesc, pe factura mea nu este. Nu, ca prosumator, domnul ministru, haideți să clarificăm. Deci, haideți. Noi injectăm, prosumatorii ăștia 360.000, injectăm în rețeaua de joasă și medie tensiune energie. Energia noastră se consumă conform legea a doua lui Kirchhoff, se consumă instant, ea nu se conservă, nu se pune la borcan și așa mai departe. Bun, ea e consumată perimetral. Neintrând în rețeaua, adică altfel spus, ce surplusul meu de la Craiova nu ajunge la dumneavoastră în core bank. În niciun caz. Chiar dacă Craiova ar avea surplus de energie, el nu trece în rețetă lui Transelectrica de înaltă ca să ajungă la un consumator mare în core bank. Și totuși, fiecare român, nu vorbim de prosumatori, fiecare român, deci noi introducem teravați, mulți teravați în sistemul energetic național. Miliarde de kilovați. Da, miliarde de kilovați. Miliardele astea de kilovați, vecinii noștri plătesc la Transelectrica tarif de transport ca și cum ea ar fi adusă de la Turnul Severin sau de la Nuclear Electrica sau de la nu știu ce termocentrală. Deci, practic, toți românii plătesc pe această energie pe care noi din ce în ce mai mult o furnizăm în rețelele locale, plătesc Transelectrica. Regește. Am făcut un calcul, pe un an de zile le-am băgat în cont sau pe 2 ani, cred că 2.
3,6 milioane de euro. Cum vi se pare suma asta? Cum vi se pare, doamna Pronă? Sunt sume foarte mari și, în general, la monopoluri de stat ajung sume mari sau oligopoluri. Pentru Și că vorbim de Transelectrica- Transelectrica, e una singură și gestionează rețeaua de transport. Distribuitorii care sunt pe zone primesc și ei o parte bună din plăcintă, da? Din factura aceea. Chiar era o factură la electricitate cu o plăcintă pe ea care arăta cât se duce și la transport, și la distribuție, și la producție, și acciză, și TVA, și TVA-ul pe care îl plătim și la acciză și așa mai departe. Acum, noi ce trebuie să înțelegem este că sistemul energetic și arhitectura lui este una clasică, adică cu câțiva producători mari care produceau, iar energia asta se ducea prin rețelele de transport, de distribuție și ajung în final la consumator. Între timp, sistemul acesta a evoluat. Au apărut prosumatorii. Mâine o să avem comunitățile de energie. Ce nu s-a întâmplat sau se întâmplă foarte lent, hai să nu spun că nu s-a întâmplat, este o adaptare a sistemului pentru a primi toată această producție descentralizată, că vorbim de comunități, că vorbim de prosumatori. Acum, unde cred eu că ne uităm prea puțin și inclusiv la criza de zilele acestea, este la ANRE. Ați văzut că ANRE-ul nu prea a ieșit în spațiu Nu. Cred că se public, bucură foarte mult că nu îi că bagă e nimeni în seamă. liniște. Da. Că încasează bolojă în tot. Da. Mie nu mi se pare corect, pentru că, până la urmă, ANRE e responsabil de zona birocratică, tot ce înseamnă ATR-uri, autorizări și așa mai departe, o parte, să zicem, din zona birocratică. ANRE-ul totuși trebuia să se uite la cum să faciliteze toți acei megavați de stocare care sunt pe hârtie. Am văzut o postare de-a lor din iulie care ne spuneau că sunt 8.000 și ceva de megavați în autorizare în momentul de față și vreo 2.000 și ceva urmau să fie gata până la finalul anului și dintre ăștia vreo 130 de proiecte au stocare. Ceea ce așa sună bine, în iulie oricum nu era criză, nu prea a înțeles lumea cei cu cifrele alea, acum am devenit toți iar experți la energie, ceea ce e un lucru rău pentru că mulți spun și niște lucruri care nu au legătură cu realitatea. Dar ce încerc să spun este că trebuie și în România să realizăm că sistemul acesta clasic cu câțiva producători și cu consumatorul care așteaptă la cealaltă parte a firului nu mai e de actualitate și pentru asta trebuie investiții în rețele, să avem rețele mai moderne, mai digitalizate, Care investiții? Că ele abia sunt ținute în proptele, mai mult pică decât în anumite zone. S-au mai făcut pe aici, pe acolo, Okay. mai avem și niște contoare inteligente care ajută să gestionezi mai bine felul în care funcționează fluxurile de energie, adică s-au mai făcut niște lucruri. Știți, eu n-am fost niciodată radical să zic, n-avem nimic sau avem totul. La mine în Corbeanca n-am văzut. Însă, da, sigur. Noastră nu știu că ați văzut acolo la Severin sau la Oltenia. Pe Dorobanți erau niște stâlpi de lemn, să ne înțelegem încă. Distribuție electrică Oltenia, să știți că este printre cele mai modernizate distribuții din și merg foarte repede, inclusiv la aprobarea prosumatorilor. Prosumatorilor, da, așa puțin să confirm, domnul ministru, vă confirm că, într-adevăr, distribuție Oltenia sunt probabil unii dintre cei mai buni dintre cei 4. Vă confirm. Ideea este că va trebui la un moment dat să înțelegem și distribuitorii să înțeleagă și inclusiv furnizorii să accepte concurența. Dar pentru asta e nevoie de reguli. Știți, eu am văzut că odată la câțiva ani apar noi băieți deștepți sau ne place nouă această sintagmă băieți deștepți. Eu am mai spus-o. În momentul în care regulile sunt unele proaste, că nu e că băieții ăștia deștepți, nu știu, apar de nu știu unde, se mai trezește unul deștept care nu știu ce idee are. Nu e așa. Ai niște reguli care sunt făcute de statul român și care, la un moment dat, favorizează pe unii. Inclusiv schema asta de plafonare, compensare, care ne-a costat 37,5 miliarde de lei. Mi se pare incredibil. Și oamenii sunt împotriva pieței libere, apropo.
Inclusiv asta a făcut niște, așa zis, băieți deștepți, pentru că, evident, când statul se apucă să treacă prin mii de decontări și să dea banii furnizorilor, mai scapă niște lucruri pe acolo. Sau felul în care a fost schema gândită la început n-a fost tocmai în regulă și s-a decontat prea mult la un moment Am dat. avut și dosare penale Au pentru fost și subvenții de energie. exact. Deci, statul, până la urmă, este cel care trebuie să facă niște reglementări care să trateze cât se poate de mult pe toată lumea în mod egal și așa putem face loc și comunităților de energie. Uitați, ANR-ul ține pe loc partea aceasta de reglementări secundare pentru comunitățile de energie. Nu este un lucru în regulă. Adică, ok, pentru prima dată nu mai poate fi împroșcat Parlamentul cu ouă, că și-a făcut treaba, a adoptat RED 3. Și acum mingea este în curtea ANRE. De asemenea, pe zona de modernizări de distribuție, și acolo cred că ANRE-ul ar putea să fie mai flexibil, ar putea să mă enervează discursul ăsta. Întotdeauna găsim sperietoarea prețul și ne ducem cu prețul înainte, domnule, explodează prețurile. Păi, nu știu, hai să ne așezăm și să ne arăți cum ai ajuns tu la concluzia că explodează prețul. Și de multe ori prin niște schimbări țintite în ceea ce privește sistemul de distribuție, mă refer la digitalizare și la anumite lucruri pe care le poți face pe modernizarea rețelelor, poți să ai un efect mult mai mare. Evident. Știți, întotdeauna e regula aceea, Pareto optimală, da? Deci, cred că nu există suficientă viziune și flexibilitate și oricum distribuitorii vor trebui să-și regândească business-ul cu apariția comunităților de energie. În realitate însă, în nicio piață, câtă vreme nu schimbi motivația, incentivul, de ce și-ar schimba modul de funcționare distribuitorii dacă ei tot vor încasa bani? Așa este. Deci, de aceea, statul despre care vorbiți, adică noi, trebuie prin legislativ și executiv, în toate instituțiile, inclusiv prin ANRE, să schimbăm motivația, să îi plătim pe oamenii ăia din aceste companii și din zona de distribuție după alte criterii de performanță. Dacă schimbăm aceste incentives, vom schimba așadar și rezultatele, nu? Și aici apare încă o dată această tensiune, da? Suntem cu toții nemulțumiți de felul în care se mișcă ANR-ul, dar până la urmă ANR-ul trebuie să ne reprezinte pe noi. Aparent auzim premierul, ANR-ul și tot felul de alte instituții ale statului, adică ale noastre, care vorbesc cu vocea furnizorilor și distribuitorilor. Mi-a scăpat ceva? Aș vrea să vă întrerup puțin și să vă spun, nu știu când va fi difuzat acest material, dar în termen de ore, sau o zi, două, ANR-ul va publica normele de aplicare a legii 160, pe românește legea prosumatorului. Am așa o presimțire că vom avea un alt dezastru similar cu cel care l-am avut pe ghidul AFM de baterii și cred că spiritul legii și va fi răstălmăcit în favoarea companiilor din energie. Trăiesc La cu ce vă referiți? senzația asta, aș vrea să mă înșel, dar vreau să spun și să spun la toți prosumatorii din România că orice virgulă pusă greșit va duce ca aceste norme să fie atacate de către Asociația Prosumatorilor în contencios administrativ. Până acolo, haideți să explicăm un pic, așadar, care e toată problema asta cu legea prosumatorului, care a fost și asta o odisee întreagă. Adică noi prosumatorii așteptam această lege ca în sfârșit, nu? O dezlegare la o funcționare un pic mai normală, pe care ne-am trezit cu tot felul de contestări de la cele mai înalte niveluri, la toate instituțiile posibile, ca în cele din urmă să avem legea asta. Explicați-ne așadar pe scurt de ce e importantă legea prosumatorului. Pentru că, în primul rând, duce la o normalitate europeană privind decontarea lunară, în al doilea rând, compensarea pe mai multe locuri de consum și, în al treilea rând, compensarea cu gaze. Aceste lucruri foarte importante au fost contestate vehement la toate nivelurile, iar surpriza noastră a fost să constatăm inclusiv că Guvernul României, prin Ilie Bolojan,
în anul 2005, când ea a fost la Curtea Constituțională, 2025. de 2025 și a trimis un punct de vedere considerând că legea este neconstituțională și ar trebui ca CCR-ul să o respingă. Deci absolut toate verigile posibile și imposibile. Legea asta a avut un parlament și doamna Cristina Prună, cred că și domnul ministru Popescu a prins-o din 2023 de la inițiator, a avut probabil cel mai groaznic parcurs posibil și imposibil, cu un an jumate ținută la Comisia de Industrie și Servicii, ca și cum am fi inventat nu știu ce. Deci a avut Perfect, ok. Haide să ne oprim un pic la momentul ăsta, că aici este o tensiune importantă și de la asta ne-am luat. De-aia am și scris acea scrisoare deschisă către premierul Bolojan, care este în continuare binevenit dacă vrea să ne explice cum a gândit-o, care e logica și cel mai apropiat de felul în care gândește un prim-ministru poate să-mi spună un fost ministru. Domnule Popescu, care e logica? Haideți să încercăm să ne imaginăm un pic ce a avut în minte autorul, domnul Bolojan, când a contestat atât de vehement legea prosumatorului și pare în momentul acesta pe contrasens nu doar cu prosumatorii, ci și cu alte categorii sociale din țara asta. Acum, poate ce să vă spun, parțial nu o să vă placă. Nu pot Vă să rog. spun ce a avut domnul prim-ministru în gând când a semnat, când a trimis la Curtea Constituțională, dar după părerea mea, și am spus-o inclusiv când eram în Parlamentul României, nu văd rostul compensării cu gaz. Nu toți furnizorii oferă pachet gaz. Faptul că îi dau omului bani la sfârșitul lunii, face ce vrea cu ei, poate să plătească inclusiv gazul la alt furnizor. Asta mi s-a părut din start prea forțată pentru legea prosumatorului. Nu are nicio legătură cu gazul. Ok. Și al doilea lucru, în continuare, așa cum este ea gândită, și a fost gândită în 2021 totuși, și suntem în 2026, prosumatorii, exceptând pe cei care au baterii, dar și-au pus baterii prin diverse sisteme, folosesc în continuare rețeaua de distribuție ca o baterie gigantă. Da. Dacă nu au baterii, practic dau energia în sistem și o compensează în cursul lunii la sfârșit de lună, diferența iau bani. Deci, practic, nu încurajează punerea de baterii. Ar trebui să vină foarte bine, că se plătește la lunar, se face decontarea lunară, dar ar trebui să vină și începe să vină cu stimulente pentru a pune baterii. Repet, faptul că eu mi-aș consuma curentul pentru consumul meu, pentru autoconsum din baterie, e ca și când aș face o economie la întregul preț, cu taxă de transport, cu taxă de distribuție, cu TVA, deci sunt mult mai avantajoase. Cum facem fiecare. Deci legea așa cum e acum, așa cum este, are odată gazul, după părerea mea, care n-are ce să caute acolo. Okay. Banii și în continuare încurajează prosumatorii să folosească rețeaua de distribuție ca și baterie gigantă. Aici vă contrazic, domnul Popescu, și vă spun și de ce. Pentru că noi, în momentul când injectăm ziua, diurn, un prosumator care nu are baterie, în momentul când injectăm ziua excedentul nostru, care poate să fie 50-60% din totalul producției diurne din ziua aia, noi ajutăm operatorii de distribuție în ce sens? Noi introducem o energie consumată, așa cum am spus mai devreme, perimetral, pe care distribuitorul nu-și mai folosește rețeaua ca să-și o cumpere să nu mai plătește Transelectrica, nu-și mai folosește rețeaua să-și uzeze transformatoarele de medie, rețelele și de înaltă și de joasă, pentru că noi îi servim la masă. Deci nu o aducem mâncarea din bucătărie, noi le aducem la masă. Practic, haideți din nou să simplificăm. Energia pe care... Deci noi la ora asta, că filmăm la amiază, energia din surplusul nostru e vândută de furnizor vecinului de peste drum, teoretic. Cu adaos. De acord cu dumneavoastră, aceeași explicație am dat-o în 2021, la nivelul anului 2021-2022, perfect valabil, chiar și acum e perfect valabil, dar explozia care se face de prosumatori peste tot ajunge ca la un moment dat să fim atât de mulți încât să nu mai fie un avantaj dacă nu punem baterii. Eu de asta spun. Vorbesc în perspectivă, nu că
nu ei distribuitorii își reduc pierderile, își reduc consumul tehnologic. Da, Pierderile tehnologice da, dar își reduc trecem de foarte o multe anumită costuri. barieră și în momentul acela devine o problemă. Dacă Ok, noi ok. Eu nu înțeleg încurajăm asta. pe Deci, oameni să-și pună baterii până la urmă. Deci, practic, avem dintr-o dată așa de mulți prosumatori în țara asta că în anumite zone, pe anumite capete de rețea, ridicăm prea mult tensiunea. Asta auzim de la cele mai înalte niveluri. Cu toate astea, niciunul dintre prosumatorii ăștia, inclusiv cei din imagine, nu injectează mai mult decât ni s-a dat pe hârtie. Niciunul dintre noi nu bagă mai mult decât ni s-a dat voie. Deci cineva de la distribuție ne-a dat un cer, așa îi spune, un certificat, nu? Prin care eu am o limită maximă prin care pot injecta în rețea. Ați ascultat argumentele domnului Popescu și ale domnului Părșan. Cum o rezolvăm tensiunea asta? Pentru că noi ne știm cu acte în regulă și dintr-o dată am aflat că am fi problema în rețea, doamna Pun. Eu zic că dezvoltarea masivă a sectorului prosumatorilor în România a fost un lucru bun. Chiar dacă, iată, creează anumite congestii în rețea, chiar dacă s-a întâmplat în pași, chiar dacă acum avem o dispută pe legea aceasta pe care de altfel eu am susținut-o, aș putea într-o oarecare măsură să spun că înțeleg argumentele domnului Popescu cu privire la gaz, însă faptul că până acum decontarea se făcea la 24 de luni chiar, știu că erau unii furnizori care o făceau mai devreme, dar prea mult așteptau prosumatorii, nici asta nu era un lucru corect. Deci, pentru că am ales această abordare în pași, acum a venit momentul să încurajăm stocarea la prosumatori și cred că asta poate să fie ieșirea din această situație. Aici e cheia. Aici este cheia, Cum o așa facem? este. O facem, v-am spus mai devreme, prin stimulente, prin Păi premierul României spune inițiative în altceva. Parlament. Sigur, premierul României are un vot în Senatul României pe care îl poate exercita, dar până la urmă majoritatea decide și eu spun că această abordare de a încuraja stocarea în România este una corectă, inclusiv stocarea multă și mică la prosumatori. Aici aș vrea totuși să menționez un lucru. Stocarea este foarte bună pentru a echilibra sistemul, inclusiv la ore de vârf. Dar ea nu înlocuiește capacitățile de producție în bandă. Asta trebuie să înțelegem. Deși le poate suplini. În anumite intervale În anumite orare. intervale, cu Da, siguranță. sunt de acord, însă cred că și investițiile mari trebuie să meargă înainte. Dar revenind la stocare, sunt inițiative, eu zic că vor trece și vor trece într-un timp scurt, pentru că ne ajută și concurența asta cu bulgarii, să știți, faptul că în presă se tot împinge ideea aceasta că importăm de la bulgari. Eu zic că e un lucru pozitiv care va împinge votul în direcția corectă. Acum 2 zile bulgarii ne-au luat castraveții cu 1 leu la prânz și ne-au vândut cu 1,77 leu seara, dacă vreți încă o metaforă. Cu toate astea. Dar ANRE-ul trebuie să accelereze procesul de autorizare, să simplifice, să debirocratizeze. E valabil și pentru investițiile în regenerabile, e valabil și pentru investițiile în stocare. Și aici eu aștept să iasă public și să ne dea niște cifre. Eu am pregătit deja o interpelare pe care o să o trimit în septembrie, când reîncepem oficial activitatea, însă aștept totuși să intervină și să... Pentru că până la urmă ANRE-ul ar trebui să aibă o armată de specialiști, nu-i așa? ANRE Asta are ne invitație spune... deschisă de asemenea la discuție publică pe care o tot amână. Da, dar eu cred că ce lipsește sau cine lipsește din această dezbatere și cu un punct de vedere valid sunt specialiștii de la ANRE, nu-i așa? Și din sistemul energetic. Dar ANRE-ul este reglementatorul și are o putere foarte mare asupra instalării stocării în România. Eu vreau să vină cu o listă de măsuri să ne spună, uite, scurtăm perioada de autorizare, uite, atâția megavați sunt în autorizare în construcție de stocare, mă refer, da? Și să fie un actor mai activ, pentru că comunicarea asta haotică din ultimele săptămâni nu a făcut bine. Și să mă întorc la prima dumneavoastră întrebare, până la urmă,
economia românească depinde de producția de energie. Noi acum suntem pe o pantă descendentă, da? Ne uităm la faptul că nu mai avem creștere economică, ne uităm că investitorii străini tot pleacă și nu mai vin. Gândiți-vă ce mesaj a văzut un investitor străin care s-a uitat la România săptămânile acestea și a văzut mesaje de tipul întreruperea furnizării de energie la consumatori industriali, care nu s-a întâmplat încă în practică, dar felul în care au fost îmbrăcate aceste mesaje, cred că nu a făcut deloc bine economiei per ansamblu, în condițiile în care noi deja suntem într-o scădere a consumului la nivel național. România consumă din ce în ce mai puțină energie, pentru că am avut și mari consumatori industriali energofagi care s-au închis, cei comuniști și asta a dus la scăderea consumului. Dar ce mesaj dai tu în extern investitorilor care se uită la România? Deci eu cred că a fost un fiasco comunicațional, vă spun sincer, ultimele săptămâni în ceea Care ce privește continuă. energia, care continuă, din Asta este păcate. problema. Deci, încă o dată, dacă ne aude cineva din echipa domnului Bolojan, nu avem nimic personal cu primul ministru al României, dar comunicarea asta în care vii și spui că vă oprim, indiferent că sunt consumatori industriali sau că sunt prosumatori, că trebuie cineva din dispecerat să poată să facă, uite așa, pe ce criterii? Pentru că avem tehnologie și avem și alte metode de a face lucrurile astea. Criteriile, da, mă rog, dacă ne referim la criteriile de conectare a consumatorilor industriale, astea sunt niște reguli care sunt deja scrise, nu le inventează cineva peste noapte. Dacă ne referim la prosumatori, într-adevăr, aici iarăși s-a lăsat în coadă de pește Exact. comunicarea. Asta e problema, și... că e în coadă de pește și pare copiată ad literam din niște idei pe care le-am mai auzit de la niște furnizori. Nu știu cine ajunge la Palatul Victoria, nu știu ce ședințe sau ce consilieri îl informează pe primul ministru. Domnule Popescu, cum poate să ajungă un prim-ministru să spună chestia asta? Unor ceva mai puțin liberal nu am întâlnit. Să vii să le spui prosumatorilor că ar trebui să vă băgăm într-o dispecerizare, fără să le ofere alternativa, fără să le oferi un incentiv, da? Pur și simplu vii și spui, voi interveni și o să-ți spun eu cât ai voie și cum să produci. Nu am văzut declarația, mi-a dat-o domnul Pârșan. Acum i-am spus dânsului la telefon când am vorbit atunci că la nivel de distribuitor, evident că fiecare distribuitor știe cât produce fiecare prosumator, cât ia fiecare prosumator, îi citește contorul. Deci, practic, există deja această infrastructură la nivel de distribuitor. Deci, există cumva această dispecerizare. Există. Distribuitorul Ne-au dat și știe ce are în certificat rețea. pentru asta. Tocmai, dar pe lângă asta știe și real ce având Bineînțeles. aceste contoare noi. Deci ea există. Deci nu mi se pare că este ceva nou. Sigur, e de preferabil să lași prosumatorul în pace. E de preferabil ca prosumatorul să te ajute și să-l încurajezi cu baterii, pentru că în momentul când are baterii, chiar este un plus al rețelei. Te ajută să echilibrezi rețeaua atunci când ai nevoie. Ca acum. Ca acum. Sincer să fiu, nici nu cred, la un moment dat am văzut o emisiune, n-aș vrea să spun unde, sincer, spuneau, uitați pe site-ul Transelectrice, erau capacitățile mari de stocare care dădeau, uitați, aceștia sunt prosumatorii. Nu, aia nu erau prosumatorii. Prosumatorii nu-i vede Transelectrica. Acelea erau capacitățile mari de stocare, ceea ce prosumatorii sunt acei tăcuți care încă nu se văd și care nu se văd în rețea, nu se văd pentru că nu sunt dispecerizați. Nici ce produc, nici ce dau din stocare. Deci, vă dau repet, citatul verbatim. Haideți că l-am scos. Domnule Popescu, ascultați-mă o secundă. Să nu mai permită să instalezi instalații fotovoltaice și să injectezi în sistem fără să ai și stocare asigurată. De asemenea, ai nevoie ca aceste baterii și invertoarele aferente să intre într-o formulă de dispecerizare. Păi formula există deja. Ea există la nivel de distribuitor. Nu există. Nu. Care e dispecerizarea la mine acum? Pentru că dacă am soare pe cer, eu pot să bag în rețea conform certificatului. Nu, ea există, ea poate fi, nu știu dacă distribuitorii și-au făcut așa un sistem să vadă centralizat tot într-un loc, dar ea există, lucrurile astea sunt la un hardware distanță, deci nu... Asta este informarea. Dispecerizarea înseamnă să intervii,
să intri în invertorul lui Buhnici sau al lui Pârșan sau al lui Popescu și să-i zici tu nu produci acum, că ai băgat prea mult. Deci, haideți să lămurim puțin chestiunea cu dispecerizarea. Dispecerizarea, exact cum spune domnul Buhnici, înseamnă să limităm. A observa consumuri, autoconsumul nu-l vede. A observa consumuri, a Deși observa au încercat injecții și în rețea e una și a ne limita sau a intra în invertoarele noastre și a spune tu, X, nu produci astăzi pentru că nu vreau eu sau pentru că rețeaua muribundă nu e capabilă să preia, e alta. Deci, haideți să definim termenii de dispecerizare exact cum face Transelectrica cu parcurile fotovoltaice, când n-are nevoie, are supraenergie și supraproducție și nu are unde să o vândă, îl oprește pe X, pe Y, știm cu toții că peste 5 MW s-a dorit dispecerizare. Știm cu toții că deputatul de Telorman Borș a dorit dispecerizarea prosumatorilor. Știm că e un vis mai vechi al furnizorilor și chiar al celor cu parcuri fotovoltaice, pentru că aici ne canibalizăm. Domnul ministru, spuneți că noi nu ne vedem. Într-adevăr, suntem silent, suntem pe silent mod. Transelectrica nu ne vede și în plăcinta aia rotundă care apare la orice minut, făcută într-un fel de casa pionierilor softul ăla, noroc că a apărut un soft paralel, da? În plăcinta aia noi avem o capacitate de peste 4.000, eu zic că e 4.200, dar haideți să ne luăm după datele oficiale ANRE, 4.000 de megawatts. Păi dacă parcurile au 3.700, e adevărat, ei n-au autoconsum, au un bec, o stație de supraveghere video și așa mai departe. Dar dacă parcurile produc, să zic, țin 70% din energia fotovoltaică din România, noi cu capacitate de producție mai mare decât parcuri, dar cu autoconsum, nu am avea și noi din 4.200 un 2.000 de megawatts, care nu-ți dea arunc. Da? Nu-ți dea arunc. Ok, Deci haideți să lămurim avem ceva. o contribuție diurnă și nocturnă. Avem o contribuție. Și nocturnă la 160.000, zic eu, de oameni care au baterii și care seara sunt sub radar. Și acum ce să vă spun, nu o să vă Bateriile placă. mele se descarcă seara, nu ziua. Și dacă avem 2000 de megawatts contribuție în input în sistemul energetic național, nu este normal ca să fie un input benefic și să știe cum este acest input, să nu cumva să stricăm? Asta este informarea. Asta e informarea. Cum facem așadar? Pentru că la 2000 de megawatts chiar suntem o forță și forța asta poate fi și strice anumite lucruri. Forța asta se reglează, e foarte simplu, domnul ministru. Forța asta se reglează prin ziua, oprim hidrocentralele. Care e problema? Rămân să lucreze și ei, tura a treia. Ziua, oprim gazul, care pornește într-o oră, două, da? Deci, de ce să consumăm ziua apă care nu avem, gaz care e scump, și lăsați și pe prietenii noștri de la termocentrale să lucreze în tura 3. De acord, dar ca să oprim termocentrale sau hidro, nu trebuie să știm cât producem ca să știm cât oprim? Asta fac băieții deștepți adevărați, asta fac băieții deștepți adevărați de la panoul de control la nu Transelectrica, domnul ministru. Perfect. Am fost avocatul diavolului până acum. Apreciez asta. Eu cred că aceste informații trebuie să fie, pentru că buna funcționare, inclusiv pentru noi, a unui sistem energetic, trebuie să ai toate informațiile în acest sistem. Deci asta credeți că domnul Bolojan are toate informațiile astea? Nu știu, nu am discutat cu dânsul pe acest subiect. Asta înseamnă că ar trebui un sistem de raportare de la distribuitori și niște date agregate pe producția și ce injectează în sistem prosumatorii. Mi-e greu să cred că nu există lucrul ăsta, mă îngrijorez chiar. Nu, vă spun eu cum e sistemul. Deci, la final de lună se face un raport cu cât a produs Costică, Georgică și așa mai departe. Deci, energia prosumatorilor este, să zic, contabilizată de către operatorii de distribuție. Cred că la final de lună sau, nu știu, intervalele lor,
Dar în timp real, ei primesc informații prin contorul inteligent de la poartă la 15 minute. Ei, Da. prin contorul de la poartă, la 15 minute, ei știu injecția a tuturor prosumatorilor din România. În mod normal ar trebui să aibă soft să se coreleze cu Transelectrica, deci joasa media să se coreleze cu Transelectrica, să știe în timp real, iar haideți să vorbim cinstit. Site-ul ăla de prognoză pe care l-au cu prosumatorii Transelectrica, ăla e făcut de pionieri, de pionierii patriei. Deci... Și acum trebuie să traduc iarăși. Ăsta este un moment cheie în toată conversația asta pe care o auziți aici. Ați aflat așadar despre energia asta abundentă, gratis la sursă, pe niște investiții pe care oamenii le-au făcut, pe care noi o producem și care ar crea anumite probleme în rețea. Ok, hai să zicem că este un caz valid. L-a atins foarte bine și domnul Popescu. În realitate însă, la nivelul acestor rețele de joasă, de medie, furnizorii, dar și distribuitorii știu foarte bine cât producem noi. Informația de la nivelul acesta ar trebui să urce o treaptă mai sus, în Transelectrica, astfel încât, la nivelul dispeceratului Sistemului Energetic Național, să decidem pe cine ar trebui să oprim. Și acum o întrebare deschisă pentru toată lumea care se uită la chestia asta. Și mă întreb și către voi. Dacă soarele bate gratis la amiază, pe cine ar trebui să oprim? Din toată rețeaua națională, astfel încât să băgăm în rețea cea mai ieftină energie posibil. Pentru că toți vrem să plătim mai puțin la curent. Nu? Nu are logică, domnule Bolojan. Eu nu sunt tehnică și nici nu vreau să îmi arog sau să spun niște lucruri care poate nu se verifică. Cred că Dispatcherul Energetic Național are suficient specialiști cât să știe care este funcționarea optimă a sistemului. Sigur că după ce ați descris și dumneavoastră și dacă ne-am gândit așa la empiric, să zic, la ce avem, ne-am gândit că parcurile fotovoltaice, prosumatorii, nu-i așa, atunci când bate soarele ar trebui să dea... Sau bate vântul. Sau bate vântul, ce facem, exact. Oprim eoliană, că merge gazul? Așa este. Acum, trebuie să ne gândim și că avem niște firme mari care, în România, care produc energie, unele în bandă, și eu acum nu știu cum impactează o oprire, nu știu dacă avem 7 luni soare non-stop, cum impactează, nu știu, nuclear, electrica, producătorii de energie pe bază de gaz și așa mai departe. La noi nuclear, electrica nu mai e un jucător major. Bine, zilele astea nici măcar nu e un jucător. Între noi fie vorba. Oricum, ce pot să vă spun este că sistemul pe care îl avem acum cu mari jucători produce și produce foarte mult. Uitați-vă la profiturile Hidroelectrica, uitați-vă la faptul că statul român, m-am făcut un calcul între 2021, de când a început criza asta energetică, și până anul acesta, a încasat, cred că de vreo 27 de miliarde de lei din dividendele pe care le-a luat de la companiile de stat, ca să avem un ordin de mărime. Și nu au făcut investiții în stocare, să ne înțelegem, deși poate ar fi putut să existe un pic de viziune. Trebuie să-mi explicați asta, pentru că îmi explodează capul. Noi ne plângem în România, autoritățile, primul ministru, politicienii plâng de mila facturilor românilor și pe partea cealaltă se duc la Hidro și spun, băgați profit. De unde se ia profit Hidro? Decât din energie scumpă. Deci, pe de o parte, ne mint la televizor că mor de grija facturilor noastre la curent și pe partea cealaltă, efectiv, mulg aceste companii de stat de maximum de profit, fără să facă nicio investiție. Asta e cheia? Asta este, din păcate. Acum, nici măcar nu le-au lăsat niște bani pe care să le aloce totuși unor investiții în stocare, dacă ar fi existat un pic de viziune și care ar fi echilibrat astăzi sistemul. Dar vă spuneam, deci 27 de miliarde înseamnă vreo 5 miliarde de euro. Schema pe baterii pe care au lansat-o e de 150 de milioane de euro. Deci gândiți-vă că și o părticică mică din banii ăștia, dacă ar fi fost lăsați companiilor de stat, unele dintre ele listate la bursă, să facă și toate, da, să facă
investiții în stocare, probabil că alta ar fi fost situația astăzi, pentru că tehnologia aceasta până la urmă a evoluat foarte mult în ultimii ani, dar mai e o problemă cu investițiile la stat, pentru că ați văzut că statul este repetent la investiții, numai dacă luăm centrala aceea de la Iernut și vedem că nu se mai termină și odată la 6 luni se spune că se va termina. Deci sunt foarte multe lucruri care s-au întâmplat în sistemul energetic și care ne-au dus în situația de astăzi și în această nouă criză, din păcate, care ține doar de noi. Mă rog, și de condițiile meteo. E un autogol. Hai să nu... E un autogol. E un autogol. Domnule Popescu, ați fost acolo 4 ani, până în 2024 și în mandatul dumneavoastră Hidro și cu alte companii de stat au raportat profit, care a ajuns în bugetul statului, care întotdeauna este în deficit și are nevoie să mulgă aceste companii. De ce nu se fac aceste investiții? Spuneți-mi pe românește. E adevărat Acum, că avem nevoie prea mare de banii ăștia în alte părți? Acum, când am fost acolo, Hidro a intrat pe piața de furnizare și, dacă mi-aduc aminte, vândea în vremea respectivă cu 25 de bani kilowatt. Atâta era kilowatt. Acum ai 45 de bani. Eu am pus și o întrebare. De ce din 2023 până în 2025 s-a scumpit kilowattul de la 0,25 la 0,45? La Hidro. La Hidro, chiar dacă e cel mai ieftin. Vorbim, Da. deci a intrat pe piață cu 0,25 și a făcut un lucru foarte bun și cu toate astea cred că cel mai mare profil l-a avut în 2022. Nu acum. Adică chiar și atunci când a intrat pe piață. 23, referitor, cred. sau 23. Da. Dar referitor la investiții, nu e numai Hidro. Hidro are probabil niște investiții de retehnologizare, niște investiții mai vechi care trebuie terminate și la care se tot discută și le-am tot introdus prin CSAT, Parlamentul s-a pronunțat prin lege, dar nuclearea electrică e scutită de acest dividende suplimentare prin lege. E făcută tot pe vremea când eram ministru pentru a-și putea finanța investițiile. Romgazul pentru Neptun Deep la fel este scutit de acele dividende suplimentare. Singura care nu a fost scutită, pentru că Ministerul de Finanțe nu a dorit, eu ca ministru al energiei mi-am dorit companiile să reinvestească banii și profitul, să nu mai existe dividende suplimentare, să existe dividendele normale de jumătate din profit, restul să fie reinvestit. Dar Ministerul de Finanțe are nevoie de bani. Bugetul România a avut nevoie de bani, iar dintre toate companiile, trebuie să le spunem, dintre toate companiile publice din România, singurele care dau profit sau 80%, 90% din profitul care se strânge din impozit pe profit sunt la companiile din energie. De ce vând energia mai scumpă? Dacă ne uităm, evident, au indicatori de performanță managementul și aici premierul Bolojan a ieșit foarte bine și a spus ok, faci performanță, faci profit, dar fă și investițiile, pentru că fără investiții asta înseamnă că tu reduci costurile și faci un profit artificial. Deci e clar că trebuie avute criterii de performanță cu investiții incluse în aceste criterii. Am o mică chestiune care trebuie să o spun public. Tocmai m-am întors din Canada, din British Columbia. E o provincie pe partea de vest a Canadei, granița cu Seattle, de 3 ori și jumătate mai mare decât România, unde energia este produsă exclusiv 95% hidro și 5% gaz natural, da? Pentru că, i-a binecuvântat Dumnezeu de toate și minte să facă hidrocentrale. Iată că pentru cetățeanul canadian și firmele din Canada, energia cu transport, cu TVA, cu toate accizele care le vreți dumneavoastră, produsă hidro, este de 45 de bani adusă acasă la poartă. Iar dacă consumi mai mult, ajungi până la 30 de bani. Deci, eu am formulat această întrebare către Hidroelectrica. De ce legea gravitației, pentru că tot gravitațional produc și ei, de ce legea gravitației în România este mai scumpă, cu ghilimele de rigoare, decât în Canada? Și n-am primit nici până astăzi un răspuns. Deci, iată că Hidroelectrica produce o energie scumpă, comparativ hidro cu hidro. Practic, dacă ne interesează pe toți un preț mai mic la energie, trebuie să ne uităm la sursele unde energia este cea mai ieftină. Soarele, într-adevăr, răsare în fiecare zi,
Nu ne costă soarele, dar ne costă investițiile în fotovoltaice și apoi în baterii. Dar mai este o sursă de energie foarte ieftină pe care statul o folosește de foarte multă vreme, așadar pentru a-și umple găurile din buget, care este hidro. Pentru că plouă, se adună apa în lac, învârți turbina, iei banii pe curent. Tocmai ce ați auzit cât costă curentul, așadar într-o țară în care lucrurile acestea sunt așezate, echipamentele alea funcționează, nu sunt subvenționate, ăla e prețul real al energiei la poartă. Deci, de la 45 de bani în Canada pe kilowattul oră pe care îl plătește canadianul, cum ajunge românul la un preț așa de mare? 1,20 Aș leu. spune că sunt două aspecte. Primul este că, într-adevăr, 80% din energia produsă în România se face în companiile de stat și știm foarte bine ineficiențele din companiile de stat, chiar dacă, încă o dată, unele sunt listate la bursă și-au mai îmbunătățit indicatorii, nu e dracu atât de negru, dar totuși există un grad mare de ineficiență în aceste companii pe care nu putem să-l ignorăm, asta odată. Și doi, pentru că suntem totuși într-un context european în care avem un Green Deal care penalizează poluarea, adică dacă ne uităm la energia produsă pe cărbune și pe gaz, ea încorporează și prețul poluării, acele certificate de carbon. Această energie ajunge în piață și pe aceeași piață vine și energia hidro și regenerabilă și așa mai departe. Și prețurile se aliniază. Și atunci lipsa producției, că dacă am avea mai multă producție, atunci prețurile ar mai scădea, evident, legea cererii și ofertei. Dar nu avem nici suficientă producție care să pună presiune pe preț și apoi avem și acest context al Green de 3 ori mai scump. care, sigur, E ne întoarcem halucinant. la producție, ne întoarcem la cantitatea hai să explicăm pe chestia care asta. nu mai avem. Într-o societate normală, în care companiile alea funcționează corect, energia pe care tu o vezi pe factură, kilowattul tău oră, nu ar trebui să sară de 50 de bani. Gândește-te la chestia asta. De la 50 de bani în sus, sunt toate nenorocirile care vorbim. Ineficiența statului, corupție, piață, război, Firme oprirea de la căpuși. Cernavodă, secetă și mai ales firme căpușă. Corect? Și faptul că, ce menționa și domnul Popescu mai devreme, noi nu avem capacitate de interconectare cu piața din vest, unde, dacă vă uitați, prețurile sunt mai jos la energie. Franța produce 70-80% nuclear, avem mult regenerabil în Spania. Noi nu aducem energia ieftină înspre estul Europei și atunci asta este o chestiune care trebuie ridicată în continuare la nivel european pentru a investi în interconexiune. Adică ar avea și beneficii piața unică europeană, dar trebuie să ne integrăm până la capăt. Apropo de a crește producția și a crește cantitatea de energie care ajunge în piață. Vom mai vorbi despre cum ne legăm cu autostrăzile astea de curent. Am lăsat pentru final, nu mai avem prea mult timp, fiecare dintre noi trebuie să ajungă și în alte locuri. O întrebare cheie. De ce tot vorbim despre a produce mai multă energie? Da, trebuie să scădem prețul. Însă, în realitate, aș vrea să vă adresez următoarea întrebare. Oare vom reuși noi să mai ținem vreodată prețurile sub control într-o lume în care cererea de electricitate este dublă față de capacitățile care intră în funcțiune? Pentru că în deceniul acesta, până prin 2030, nu vom vedea reactoare noi nucleare de niciun fel, nu vom vedea tehnologii noi de niciun fel, va trebui să ne bazăm doar pe ceea ce există deja în momentul acesta în funcțiune, care trebuie scos la treabă, optimizat maximum posibil și până la un punct, deși nu-mi place, înțeleg și nevoia de a genera electroni din aproape orice, inclusiv din gaze. La cărbune am o problemă, că înțeleg că este total ineficient cărbunele nostru, dar cum vedeți viitorul? Sunteți oameni conectați cu informația la diferite paliere. Eu văd o cerere încă o dată care crește foarte rapid, nu aș spune exponențial, dar se dublează constant pe centrele de date. Noi nimic nu suntem un jucător pe centrele de date. Dacă vom vrea suveranitate națională în anii următori, ați să începem să vorbim despre suveranitatea de inteligență artificială. Nici măcar nu avem timp să vorbim despre chestia asta astăzi. Așadar, într-o lume în care avem nevoie de din ce în ce mai multă energie electrică și nu producem suficientă, cum vedeți viitorul? Sunteți pesimiști, sunteți optimiști? Cum o rezolvăm, ecuația asta? Cine vrea să înceapă? Haideți să încep eu.
E normal. Domnul Popescu zâmbește. E normal să văd viitorul destul de roz din punct de vedere al transformării sistemelor energetice la nivel mondial. Deci oamenii trebuie să înțeleagă că de acum în 10 ani o mare parte din energie se va produce local, se va stoca local. Vin după colț bateriile pe sodiu, care înseamnă, atenție, jumătate din ce știm acum, care nici acum nu mai e un capăt de țară pentru mulți dintre Până la de 10 ori mai ieftin. Sub 6 cenți per watt. Da. Deci, iată că îți poți produce și stoca energia local. În 10 ani de zile, numărul prosumatorilor va fi foarte mare, pentru că toate aceste jocuri de șoarecele cu pisica, noi, companiile de energie, statul care e în foame de bani și așa mai departe, va duce ca oamenii și mai ales firmele să devină din ce în ce mai doritoare de a-și produce și stoca energia. Vreau să vă spun că 97% dintre noi deja ne montăm baterii fără să ne oblige premierul Ilie Bolojan și lucrul ăsta se întâmplă deoarece oamenii au înțeles ce înseamnă stocarea, iar rezolvarea problemei României fără apă pe Dunăre și fără nuclear vine din Bulgaria, via Grecia, prin bateriile bulgărești. Deci, viitorul va fi un sistem energetic descentralizat în care mai puțină energie se va transporta de către Transelectrica și distribuitori. Furnizorii vor trebui să recalibreze sistemul de business și noi va trebui să ne recalibrăm împreună cu ei și să găsim o soluție să coexistăm. Asta este cuvântul de ordine și să găsim o tarifare adecvată. Altfel, oamenii în 5 ani vor opri invertoarele și vor umple bateriile cu sare, cu ce vreți dumneavoastră, cu litiu, cu fier, cu fosfat, le vor umple și se vor izola, să zicem, față de grid într-un Asta dacă nu cumva ne pun o taxă pe soare, că au încercat. Au mai încercat, dar în 2010 200.000 de spanioli au ieșit în stradă și au rezolvat-o. În 2024 APCE-ul a rezolvat-o cu ajutorul domnului ministru Burduja. Aici recunosc. A înțeles că treaba, dar mai ales cu ajutorul Comisiei Europene, care ne-a transmis că taxa poate fi scoasă din legislație fără ca România să sufere vreo consecință, mă refer la infringement. Deci viitorul va fi de la soare, pentru că el răsare în fiecare dimineață și stocarea va rezolva problema energetic local de acum înainte. Cum o vedeți dumneavoastră? Dacă mă uit la ultimii 10 ani de când urmăresc sectorul energetic și dacă aș spune că ar putea să prezică ce se întâmplă în viitor, aș putea să fiu moderat pesimistă. Dar nu sunt așa, pentru că dacă mă uit la apetitul investițional pe zona de regenerabile și nu numai în România, văd totuși că este în creștere și asta este un lucru bun. De câțiva ani se vorbește la toate conferințele pe energie că nu mai are sens să mai instalezi megavați solar, eolian, fără stocare. Deci piața a înțeles lucrul acesta și România a fost întotdeauna adusă înainte de sectorul privat și de oamenii care au înțeles că trebuie să-și ia soarta în propriile mâini. Și eu cred că asta se va întâmpla. Cred că suntem într-un punct în care din ce în ce mai mulți oameni înțeleg și sectorul privat știe, și dacă vă uitați și pe cifrele ANR, totuși sunt multe mii de megavați care sunt în dezvoltare, în autorizare. Sigur, nu toți vor deveni realitate, dar cifrele să spun că sunt îmbucurătoare. Acum trebuie ca statul, încă o dată, o zic de fiecare dată când am ocazia, să debirocratizeze la maximum. Există de la nivel european tot felul de directive, s-au luat tot felul de poziții, s-au făcut recomandări către statele membre de one-stop shop, de
a reduce termenii de autorizare, mai mult decât atât, dacă nu primești răspuns să se considere aprobare tacită pentru anumite autorizații. Deci cred că facem pași înainte, depinde de noi să sesizăm că momentul acesta, dacă vreți, seamănă cu anii 2000, când România a pariat pe IT, prin niște facilități fiscale și iată că sectorul IT pentru o bună perioadă de timp a fost vedeta României, să zic așa. Cred că putem, prin mici ajustări fiscale, să facem același lucru și în sectorul energetic și să atragem acești mari dezvoltatori de centre de date, hyperscalers. Și cred că deja avem centre de date din ce am mai discutat în lucru, deja, din ce am mai discutat și cu Transelectrica, ceea ce e un lucru pozitiv. Pozitiv deci, până când o să vedem în românii că o să vadă pe factură prețul la electricitate în anii următori. Da, aici e greu să prezici prețul și nici n-aș vrea să o fac. Eu, până la urmă, știți cum e, piața îți spune care e prețul corect și vom lăsa piața să ne spună, dar cu mai multă producție de energie, eu zic că ar trebui să existe și o influență asupra prețului. Domnule Popescu, se ieftinește sau se scumpește? Eu să știți că sunt optimist. Nu vorbim de ieftinire sau de scumpire, vorbim de producția de energie. Eu vă spun sincer și o să vedeți, o să ne mai întâlnim. Până în 2030, după părerea mea, România va avea mai multă producție de energie decât poate consuma. Cu asta ne vom lovi. La consumurile de azi. Mai multă decât consumăm. Asta înseamnă că este loc de intrare pe piața marilor consumatori. Nu știu cât de mulți vor fi consumatori industriali, dar eu cred, uitându-mă la piața europeană și știind mai multe din interiorul lor, nu prea văd locații pentru centre de date, că tot vorbim de centre de date în Europa, mai bune decât în România. Ok. Tocmai datorită consumului scăzut industrial, a liniilor care există de înaltă tensiune, care se construiesc, și a disponibilității, pentru că sunt foarte multe investiții în curs. Și vorbesc de fără reactoarele de la Cernavodă 3 și 4. Deci, care sunt convins că se vor construi. Tocmai pentru că e foarte mult regenerabil, tocmai pentru că sunt câteva pe gaze care vor fi puse în funcțiune și vorbim de combustibil autohton, de gaz autohton, nu suntem dependenți de import și tocmai de acest boom de regenerabil împreună cu stocaj, care trebuie să spunem, regenerabilul care s-a pus din 2024 încoace, care au venit pe fondurile din PNRR sau pe fondurile de modernizare, au avut clară componentă suplimentară de punctaj pentru stocaj. Deci nu au fost că le punem așa. Majoritatea, dacă nu cumva chiar toți, au avut componentă de stocare în acele parcuri noi. Nu vorbesc de cele vechi, acele parcuri noi. Deci eu sunt optimist în sensul că vom avea producție mai multă. De aceea le-am și spus colegilor mei din Austria, cu care discut fiind de raportor pe pachetul de rețele electrice în Parlamentul European. Ok, n-ați vrut voi să faceți linia, o să vă rugați să faceți voi linia, pentru că România o să-și rezolve problema mai repede decât puteți voi construi această linie între Austria și Ungaria și Austria și Slovacia și o să aveți voi nevoie de energie să fie transportată din zona noastră către voi. Deci eu sunt optimist și chiar cred că vom avea până în 2030 mai multă producție de energie. Evident că trebuie să găsim ce să și facem cu ea, trebuie consumat. Centrele de date sunt o soluție, sigur, reindustrializarea poate fi și altă soluție, dar eu chiar cred că vom depăși acesta. Haideți să fiu eu atunci la pesimist. O să joc rolul pesimistului dacă vreți. Nu-mi place să fiu prăpăstios. Sunt optimist în legătură cu viitorul pe termen lung, dar pe termen scurt și mediu, provocările pe care le văd. Am spus-o puțin mai devreme că vorbeam. În Statele Unite se produc în momentul acesta de 2 ori mai multe plăci de procesare pentru inteligența artificială decât capacități de producție de energie. Americanii se vor duce oriunde vor găsi curent și internet. Și nu se vor duce în China pentru asta. Acolo chinezii au depășit de mult, produc de 10 ori mai mult, au mai multă energie nucleară decât restul planetei în momentul ăsta. Și nu numai. Deci vom vedea așadar investiții din străinătate care vor căuta curentul de la noi, indiferent de preț. Ca să scadă, trebuie să producem atât de mult încât, într-adevăr, să
depășim cu mult cererea care va fi oricum foarte mare. Și apoi mai e ceva care ne scapă. Dacă reușim să mai ieftinim încă foarte puțin electricitatea, împreună cu competiția de pe industria auto, românii vor vota din nou cu buzunarul și o să-și ia mașini electrice. Și astea sunt un consumator important în rețelele noastre, care acum ne scapă. Ne scapă pentru că cei mai mulți care își încarcă mașinile o fac din propriile fotovoltaice, sunt prosumatori. După ce îți pui fotovoltaice pe casă și o mică baterie, descoperi că te plimbi aproape gratis cu mașina și devine interesant. În momentul în care energia se va mai ieftini foarte puțin, foarte mulți oameni o să decidă să-și ia o mașină electrică, mai ales că, iată, benzina și motorina nu se ieftinesc. Îmi scapă ceva? Nu, aveți perfectă dreptate. În Canada, la ora la care vorbim noi, încărcarea la supercharger a unei mașini electrice costă 1 leu pe kilowattor. Deci, dacă tu ai bani de o mașină nouă și nu ți iei una electrică, înseamnă că ai o problemă la mansardă să plătești 2 dolari canadieni pe litru de benzină. Deci, între 1 leu, 30 de cenți canadieni kilowattoră și 2 dolari litru de benzină, asta spune tot. E cum ar zice DJ Khaled, e un no-brainer. Bine, terminăm în această notă pozitivă și optimistă și încurajatoare pentru toți cei care se uită la noi. Eu cred că, și am mai zis chestia asta în privat, o să vă zic aici în public, motivul pentru care vedeți eforturile noastre de comunicare în această direcție și susținerea mea pentru această asociație a prosumatorilor și comunităților de energie este pentru că mi se pare cea mai importantă bătălie a generației noastre, aceasta pentru independență energetică și, ca să atrag atenția, i-am zis suveranism energetic. Vreau să le mulțumesc invitațiilor mei de astăzi, încă o dată doamnei Prună, domnului Popescu și domnului Pârșan. Le mulțumesc pentru munca lor și pentru informațiile pe care le-au dus aici. Sper ca informațiile acestea pe care le-ați primit și opiniile să ajungă și la decidenții din statul român și păstrez în continuare o invitație deschisă pentru oricine din Guvernul României, dar mai ales din ANR. Invitațiile astea sunt deschise de atât de multă vreme încât considerați-le un fel de invitație PIN. Nu vreau să vă spamez cu mesaje și cu e-mail-uri, vă zic aici public, pentru că se pare că există un pic de reacție dacă începem să trimitem scrisori deschise și chestii de felul ăsta. Nu ne dorim acest conflict, prosumatorii nu sunt problema. Prosumatorii sunt parte din soluție. Nu este singura soluție, dar credem noi că suntem o parte din această soluție. Cam atât însă pentru astăzi. Încă o dată, mulțumiri invitațiilor mei, mulțumiri celor care ne urmăresc, mulțumiri prosumatorilor care împrăștie acest mesaj mai departe și membrilor care susțin acest canal de YouTube. Dacă vrei să devii membru, apasă pe join sau alătură-te și susține direct munca noastră. Noi răspundem în fața ta, nu în fața lor. Cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine.